Vă salut, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu! Pentru cei care nu mă cunosc, eu sunt Beatricia. Astăzi revin cu rețeta promisă în videoul anterior. Vom face tortul Pădurea Neagră. La canal există deja varianta clasică pentru acest tort. Astăzi însă vă prezint interpretarea mea în stil de tort de mus. Haideți să începem! Vom începe cu blatul de cacao. La ouăle de temperatura camerei adăugăm sarea, zahărul și pasta sau extractul de vanilie și batem totul împreună timp de 4-5 minute la viteză maximă până compoziția se deschide în culoare și se triplează în volum. Cernem deasupra ingredientele uscate, făina și praful de cacao și le încorporăm cu mișcări ușoare, de data aceasta folosind doar o spatulă. Nu vă grăbiți, incorporați foarte atent pentru a păstra cât mai mult din volumul acumulat, pentru că în așa fel blatul va crește mult mai bine în timpul coacerei. Turnăm blatul într-o formă sau un inel cu diametrul de 16 cm. Eu am învelit inelul cu folie de aluminiu, însă dacă folosiți o formă obișnuită, șterneți la bază o hârtie de copt. Dăm blatul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de aproximativ 20 de minute sau până când trece testul scobitorii. Scoatem blatul din formă sau din inel și îi permitem să se răcească complet pe un grătar. Pentru stratul de vișine vom hidrata mai întâi gelatina în apă rece. Într-o cratiță punem vișinile și adăugăm zahăr și puțin suc de lămâie. Puteți folosi și cireșe în loc de vișine, însă pentru mine personal tortul are un gust mult mai vibrant, anume cu vișine. Dăm cratița la foc mediu scăzut și amestecăm până tot zahărul se topește și compoziția începe a fierbe. Eu am folosit vișine care au fost congelate, sucul nu l-am scurs intenționat. Dacă folosiți fructe proaspete, vă recomand să le fierbeți mai mult timp pentru a extrage din ele suc. Oprim focul și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm activ până toată gelatina se topește în compoziție. O lăsăm să se răcească puțin și apoi turnăm compoziția de vișine în aceeași formă de 16 cm în care am copt blatul. Și de data aceasta am folosit un inel pe care l-am învelit foarte bine la bază cu o folie de aluminiu. La această etapă stratul de vișine trebuie dat la congelator până la congelare completă. Când stratul de vișine este complet congelat, iar blatul de cacao s-a răcit bine, pregătim inelul pentru asamblarea tortului. Avem nevoie de un inel sau o formă detașabilă de 18 cm. Baza formei am învelit-o cu o folie de plastic, iar marginile din interior le-am acoperit cu o folie de acetat. În loc de folie de acetat, puteți folosi hârtie de copt, însă marginile tortului nu vor fi la fel de netede. Puneți inelul pe un tocător sau o tavă pentru a putea transfera tortul la congelator. Iar acum să trecem la pregătirea musului de ciocolată neagră. Mai întâi vom bate frișca împreună cu zahărul, pudră și vanilie. Frișca trebuie să fie foarte rece de la frigider și nu trebuie bătută mult, doar până la o consistență foarte moale. Înmuiem gelatina în apă rece pentru aproximativ 5-7 minute. Iar între timp aducem laptele aproape de fierbere. Într-un bol punem ciocolata neagră și adăugăm gelatina hidratată, iar când laptele e aproape să atingă punctul de fierbere, îl turnăm peste ciocolată și gelatină. Amestecăm totul cu un del până toată ciocolata și gelatina se topesc complet și totul devine omogen. La această etapă, compoziția din ciocolată trebuie să se răcească până la cel puțin 40 de grade înainte de a o turna în frișcă. În cazul dat, acest lucru nu durează mult. Amestecăm activ cu un tel până obținem o compoziție omogenă și transferăm musul într-un poș de patiserie. Platul de cacao l-am împărțit în două straturi, este extrem de pufos, iar acum turnăm o treime din mus în inel și nivelăm puțin suprafața cu o lingură.
Aplicăm puțin mus pe marginile inelului pentru a înlătura cât de mult posibil bulele de aer pe marginile tortului. Introducem direct în centrul musului prima foaie de blat și o presăm ușor în mus. După care acoperim foaia cu încă o treime din mus. Adăugăm stratul de vișine congelat, îl apăsăm ușor în mus și îl acoperim cu tot musul rămas. La final introducem ultima foaie de blat și o apăsăm în mus. Iar acum vom da tortul la congelator până la congelare completă. Eu prefer să-l las o noapte întreagă. A doua zi eliberăm tortul din inel și îl acoperim imediat fie cu glazură oglindă sau catifea de ciocolată. Eu l-am acoperit cu glazură oglindă pe bază de cacao, rețeta cărui am postat-o foarte recent la canal. Tortul trebuie acoperit practic imediat ce l-ați scos de la congelator, altfel se va forma un strat de condens la suprafață care va împiedica glazura să se lipească corect. Decorați tortul în orice mod vă simțiți inspirați. Eu l-am decorat cu cireșe proaspete și acest ornament interesant din ciocolată, rețeta căruia la fel am postat-o în videoul precedent la canal. Toate linkurile menționate le voi lăsa în descriere. La această etapă tortul trebuie dat la frigider pentru a se decongela pentru minim 6-7 ore înainte de a-l servi. Tortul a ieșit absolut senzațional, nu este prea dulce, necătând la faptul că pare a fi foarte bogat, se mănâncă foarte ușor, musul e foarte gingaș, iar nota acrișoară și vibrantă oferită de vișine reprezintă o adevărată euforie. Vă recomand din toată inima să încercați și voi acest tort. Linkul către rețeta integrală scrisă, cât și alte linkuri menționate în acest video, le veți găsi în descriere. Iar eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!